Salutare, dragi prieteni, și bun regăsit la un nou episod al emisiunii Restaurat, un episod dedicat celor care l-au întâlnit pe Dumnezeu și viața lor s-a schimbat. Suntem la partea a doua și vom discuta cu Adi Hentea, un muzician creștin pe care l-am invitat și a povestit niște lucruri foarte interesante, însă înainte de a discuta mai multe, vă spun că în descrierea acestui nou episod aveți un link cu toate resursele noastre pe care le puteți folosi cu cea mai mare încredere, pentru că am pus mult suflet în ele și suntem convinși că veți descoperi lucruri frumoase pentru creșterea voastră spirituală. Cum spuneam, partea a doua, pentru că am vorbit cu Adi, multe lucruri interesante în prima parte și Adi, îți mulțumesc tare mult că ești din nou alături de noi la Restaurat. Și eu îți mulțumesc de invitație. Și rămăsesem, Adi, cu discuția la familie, pentru că am povestit puțin despre viața ta, despre cum ți-ai pierdut vederea, apoi viața ta de credință, muzică și toate lucrurile acestea. Nu știu, mulți au comentat, mulți ne-au scris mesaje în privat în care voiau să descopere mai multe despre viața ta, deși tu ai mai povestit multe lucruri pe aici, pe acolo, când ai avut ocazia, însă, să zic așa, ne bucurăm că ni s-a cerut și o a doua parte pe care oricum o aveam în minte la un moment dat, dar Adi, unii ar spune că momentul acesta în care ai ajuns tu, din punctul acesta de vedere al muzicii, al slujirii tale ca și compozitor, ca și muzician creștin cu precădere, dar și momentul acesta al familiei, pentru unii ar fi miracol, unii ar denumi situația asta poate neverosimilă. Cum o denumești sau cum o caracterizezi tu? Iată-te în postura ta, mulți ar fi renunțat la luptă, dar totuși ai perseverat, ai rămas tare în credință, ai rămas încrezător și Dumnezeu te-a binecuvântat, iată, cu un băiețel frumos, cu o soție frumoasă, cu o familie extraordinară. Și cum ai descrie situația asta? Nu știu, ți-ai închipuit-o, ai visat la ea, dar poate ai avut momente în care ai renunțat. Cum ai descrie situația asta în care ești acum, foarte frumoasă, cel puțin din punctul meu de vedere, al familiei? Cum ai descrie-o? Acum, pornind de la ideea că mulți ar fi renunțat într-o situație similară cu a mea, reacția e una normală, e una firească, poate și instinctivă, dar nu doar instinctivă, pentru că nu știu dacă am menționat lucrul ăsta în episodul trecut, sper să nu mă repet. Noi, oamenii, suntem foarte, foarte puternic înzestrați de Dumnezeu să ne adaptăm la o situație limită și critică, pentru că avem inteligență, avem tot felul de abilități, avem un psihic, avem un anumit autocontrol. Asta mă refer la un om normal care nu are anumite deviații sau probleme comportamentale sau psihice. Deci, pentru un om normal, el poate face față la o situație de genul ăsta. Numai că totul până la o limită. Și așa a fost și în cazul meu. O limită unde intervine credința, iartă-mă că te întreb. Unde nu se poate fără credință, pentru că ideea de a renunța e o idee normală, omenească, dar oricât ai fi de inteligent, oricât ai fi să ai un psihic tare și să ai sânge rece în agregat, tot cum să zic, la un moment dat ajungi la plafonul ăla maxim unde trecerea la un alt nivel nu o poți face din punct de vedere omenește, pentru că o problemă ca a mea impune niște limitări fizice și nu doar fizice, pentru poate în anumite situații și la început și informaționale și așa mai departe, pentru că în perioada aia nu aveam același grad de independență pe care l-am acum, să zic. Și atunci, normal că, și m-am venit să renunț, dar ceea ce m-a dat mie boost-ul ăla a fost ideea că o trebuie să ating limita aia, să dau cu capul de limita aia, să vină momentul de prăbușire maximă în care să stau pe genunchi și să spun: Doamne, uite, eu cu toate capacitățile mele am ajuns până aici, dar de aici nu mai pot. Deci de aici, dacă nu intervii tu,
eu nu mai pot. Și atunci, faptul că Dumnezeu s-a implicat în fiecare detaliu și în fiecare lucru pe care eu îl credeam de nerealizat, am putut la un moment dat, văzând că Dumnezeu începe să lucreze rând pe rând la multe detalii și aspecte din viața mea personală, am avut curajul să visez și să mă gândesc, dacă Dumnezeu m-a ajutat în aspectul ăsta, poate mă va putea ajuta și în aspectul celălalt. Și atunci, așa am început, am spus, eu mă duc înainte, pentru că dacă pornești de la premisa că totul e prea greu și totul este imposibil, nu o să faci nimic. Corect. Și atunci am spus, hai să văd ce pot să fac eu personal, că măcar să am satisfacția sufletească și să fiu împăcat cu mine însumi că am încercat. Și am încercat. Am încercat alta, am încercat până am ajuns la toate lucrurile care le fac și le am astăzi. Inclusiv familie, inclusiv slujire, inclusiv anumite abilități pe care mi le-am dezvoltat în decursul timpului. Bine, a fost și factorul tehnologic care avansul ăsta al tehnologiei și al informaticii m-a ajutat și pe mine foarte mult să mă dezvolt pe multe paliere, pentru că puteam să utilizez computer, puteam să utilizez telefon cu o voce sintetică și să pot să mă conectez cu lumea exterioară într-un mod pe care o faceți și voi ceilalți. Atunci asta m-a ajutat foarte mult. În facultate m-a ajutat mult că am putut să parcurg materiale, să fac tot ceea ce am de făcut, deci a fost pentru mine un lucru extraordinar. Asta m-a deschis orizonturi noi. Plus ideea de a fi cât mai independent, asta m-a ajutat și mă ajută în continuare și pe mine și pe voi, care sunt prietenii mei și sau familia mea sau oricare alții cu care lucrez sau intru în contact, știi? Și atunci asta într-un fel e viața mea. Încerc să fiu o binecuvântare și să încerc să mă bucur de toate lucrurile în limita problemelor pe care le am, pentru că dacă mă uit la partea goală a paharului, atunci tot o să fluiera pagubă, știi? Nu o să mă aștept cu nimic chestia asta. Aș marja în continuare pe ideea asta credinței. De ce spun asta? Pentru că, da, Adi, eu apreciez că tu întotdeauna ești un om sincer și doar în discuțiile noastre întotdeauna ești un om onest. Contează enorm, spun eu, acum fără să te laud sau așa, că fiecare este responsabil de credința lui înaintea lui Dumnezeu. Însă mulți oameni care sunt într-o asemenea situație nici măcar nu îndrăznesc să viseze, așa cum spuneai tu, și știu că a visa, de fapt, este sinonim cu a crede, pentru că mulți spun, măi, dar în condiția mea nici nu știu dacă îndrăznesc să visez vreodată că voi fi căsătorit. Se întâmplă, Dumnezeu îngăduie și uite, găsește soluții și la chestiunea asta și mulți poate ar rămâne chiar acolo, n-ar merge și mai departe, măi, dar nu ne-ar fi greu și cu un copil. Uite, voi ați făcut chestiunea asta, Andrei este un copil extraordinar, soția ta, Dina, este o femeie extraordinară. Cum sau care ar fi, din punctul tău de vedere, cel mai frumos lucru în a fi părinte, dar totodată și care ar fi cel mai greu lucru? Da, legând într-un fel ceea ce am spus mai înainte de ceea ce o să spun mai departe, vreau să fac o tranziție scurtă și să spun că ceea ce face diferența în toate este Hristos. Și apartenența la marea familie a lui Hristos. Faptul că ești copilul lui Dumnezeu, asta te ajută foarte mult și asta schimbă perspectivele și îți deschide orizonturile. Acum, pentru faptul că am avut curaj să mă las în brațele lui Dumnezeu și de multe ori să nu simt pământul sub picioare, asta m-a dat iar o încredere în plus, să cred că viața mea nu atârnă numai de mine, nu atârnă doar de faptul că ating pământul și stau foarte stabil pe el și de multe ori, de multe ori brațele lui Dumnezeu deja suficiente ca să poți să mergi mai departe și să ajungi să năzuiești, să ai năzuințele tale ca om și am visat foarte mult, cum ziceai, să am o familie.
nu a venit atât de repede împlinirea acestui vis. Nici n-am descurajat total. Am spus că e bine, dacă vine, vine, dacă nu vine, nu vine. Eu îmi văd de treaba mea, îmi văd de lucrarea care mi-a fost încredințat să o fac și așa mai departe. Știi? Și atunci, acum, că a venit familia și de 12 ani aproape sunt căsătorit, partea faină este că în relația de familie și căsnicia e o provocare pentru oricine. Și la fel a fost și pentru mine și este pentru mine. Mulți au spus, oare o să poți stai să fii cap de familie? Oare o să poți să gestionezi problemele reale ale unei familii, ale unei gospodării? Pentru că, nu. Implică multe lucruri, o chestie de genul ăsta. No, am văzut că, într-un fel, mă descurc. Când a apărut perspectiva de a avea un copil, cu toate că l-am avut foarte greu, au fost voci și chiar din familia lărgită a mea, care au zis, dar sigur, vă băgați tu ești normal? Adică tu te vezi în stai să fii tată de copii sau de copil? Și am spus, dar nu nici primul, nici ultimul care face treaba asta. Adică am atâția prieteni orbi care, și prietene oarbe care îți mame, au grijă de copii, au... hai să... De ce? Un copil îți aduce... E o binecuvântare. Adică eu nu aș considera un blestem, un copil, acum, chiar într-o situație ca a mea. Nu? Da, cred că contează și foarte mult discuțiile pe care le-a avut cu soția ta din înainte, pentru că poate acele persoane din jurul tău, din, să zic, comunitatea ta extinsă, familială și așa mai departe, se gândeau că poate pui o povară extra pe soție. Se gândeau că ea va duce mai mult. Însă Adina nu e deloc genul de persoană care să se dea înapoi de la astfel de lucruri și bănuiesc că în discuțiile voastre ați atins aspectele astea. Uite ce aș putea să fac eu sau cum ne împărțim anumite lucruri și atunci a contat enorm atitudinea ei, care a fost una de... Pe asta m-a și încurajat, că dacă aveam o femeie care era foarte vulnerabilă și foarte... foarte nesigură pe ea, nu așa de întrebări, nu? Da. Nu, dar am văzut că de la bun început pornim cu o marjă de siguranță fiecare, și datorată structurii fiecăruia, că suntem structurați într-un anumit fel, dar nu numai atât, în afară de modul în care suntem făcuți, structurați, e și factorul spiritual în care funcționăm și mergem în parametrii ăștia credinței la un moment dat, că toate merg mână în mână și atunci sunt lucruri care ni le-am asumat, ni le asumăm ca oameni, ca cum să spun, și ca părinți astăzi. Dar uite, eu într-adevăr mi-am dat seama, în momentul în care am ajuns să am pe Andrei, că niciun om nu e pregătit să fie tată. Niciodată nu e pregătit să fie tată, decât în momentul în care devine tată, știi? Și când am devenit tată, parcă de o viață întreagă, deci mi s-au activat toate instinctele și abilitățile posibile unui tată. În prima zi de când l-am dus de la maternitate, imediat i-am fiert apă, am făcut pentru lapte, pentru toalea, cu spălatul, imediat eu cu Adina, deci parcă aveam copil sau parcă aș mai fi avut experiența asta anterior. Apoi cu schimbatul, cu toate alea. Cum o să schimbi tu un copil? Cum o să te descurci? Cum o să-ți dai seama? Nu, aici au mers lucrurile natural. Și chiar m-am mirat că am putut și eu să fac lucrurile astea, pentru că, Adina era ca la orice femeie, s-a făcut la foarte multe femei, depresia postpartum era... mi-am dat seama că trebuie să mă activez și să intervin ca bărbat și să-mi fac tot ce trebuie în dreptul meu ca lucrurile să meargă bine și Adina să fie ok. Și apoi când Andrei a crescut mai mare... Dar uite, hai să spun o chestie foarte interesantă. Copiii au un instinct extraordinar. La Andrei n-avea cine să-i spună nimeni că tati e orb, știi? El a observat, poate din comportamentul meu, poate din, nu știu, a avut
copiii sunt foarte interesanți. La început au niște chestii care mi se par miraculoase. La un moment dat, ne jucam, avea 1 an și ceva, știi? Și ne fugăream prin casă. Și făceam... Pentru cei care nu știu, li se pare foarte ciudată chestiunea asta, dar le reamintim că tu știi fiecare colțișor de casă pe unde... Da, și casa mea era foarte mobilată, atunci eram la început, după ce terminase, mă mutase, mai aveam multe... Și el și-a dat seama la un moment dat, și cât avea, 1 an, 2, 3 luni, știi? Da. Și-a dat seama că dacă el o să tacă, nu o să-mi dau seama unde îi. Când ne jucam de vați ascunselea, știi? Când m-am apropiat de el, abia atunci a început să râdă. Dar m-am dat seama, fii atent, el și-a dat seama că el trebuie să tacă, că dacă se juca cu maică sa, era altă situație. Și-a dat seama că eu nu-l văd. Una la mână, a doua la mână. Dacă el vrea un lucru, la mama lui arăta cu mâna încotro. Mie îmi lua mâna și mă punea unde trebuie. Ăsta vreau sau asta. Sau îmi ducea papucii înainte. Și avea una și zic, fii atent. Și copiii își dau seama. A fost foarte interesant lucrul ăsta. Și vorba aia, am crescut împreună în chestia asta și eu ca tată, pentru că m-am obișnuit. Andrei, la un moment dat, și-a dat seama și la nivel de rațiune că tatii lui orb și situația stă cum stă, a reacționat ca atare, s-a obișnuit cu ideea, plus că noi mergeam foarte mult la conferințe și tot felul de evenimente sau activități care implicau persoane cu dizabilități și el de foarte mic a fost expus, cu toate că aici iară familia alărgită a intervenit și a spus nu e un lucru normal să le expuneți, să vadă copiii care nu știu cum. Sau... Zic, nu există. De realitatea asta tot se va lovi la un moment dat, știi? Și atunci, cum spun, Andrei a crescut într-un mod natural cu mine și noi, eu ca tată și fiu cu el, avem o relație foarte faină și Andrei mă iubește foarte mult și e ok. Și asta să spun că, uite că nici eu n-am crezut că pot să fiu atâta de dibace în a fi tată de băiat așa, într-o situație ca aceasta. Cum e cu eterna dilemă a împărțirii între familie și slujire, în a balansa timpul petrecut cu familia și timpul în slujire, pentru că tu mergi foarte mult, poate ai mai rărit în ultima vreme, deși sunt tot felul de sezoane, dar cum împarți chestiunea asta? Pentru că ești și acum în continuare, mai ales când e perioadă și de evangelizări, dar și nu numai, că și când nu te duci să cânți într-un anumit loc, totuși ești implicat în alte proiecte. Da, așa cum este. împarți timpul ăsta sau cum înțelege familia contextul acesta în care ești plecat sau ești ocupat destul de mult timp cu muzica? Da, când pot iau și pe ei cu mine, știi? Foarte fain. Acum mai nouă Adina mă mai ajută și cu condusul, conduce. Mai de mult conducea, dar n-avea curajul să conducă pe unde conduce acum. Și luăm și pe Andrei cu noi. E foarte fain că el e expus la biserici, la tot felul de biserici, mai moderne, mai tradiționale, mai, știi... Aici cu gestionarea task-uri, activităților, aici ai nevoie neapărat și de un pic de călăuzire și de înțelepciune, că nu poți numai să gândești din punct de vedere omenesc, știi? Deci trebuie cumva și ajutorul divin în chestia asta, pentru că lucrarea e o lucrare spirituală și atunci ai nevoie de călăuzire, nu poți să pui nici familia să o arunci foarte, foarte în urmă ca priorități. Adică e bine să stabilești ordine de priorități, dar e bine să fie un echilibru între lucrarea Domnului și familie. Că nu adevărat. Poți. Și între Dumnezeu și familie, că e o confuzie. Da. Deci prioritatea, dacă e prioritatea primordială este Dumnezeu, a nu se confunda cu slujirea sau cu lucrarea lui Dumnezeu. Deci eu să mărturisesc o chestie care asta e, eu spun sincer lucrurile. Păi am conchis deci asta, că întotdeauna a fost o perioadă, acum mulți ani, când am pus lucrarea și alte chestii pe primul loc și părtășia mea cu Domnul era undeva pe locul 3-4, să zic așa. Poate. Dar oricum nici măcar pe locul 2 nu cred că era, știi?
Ok. Și am spus, bă, dar eu m-am oprit la un moment dat, știi, că ca și în psalmi acolo, știi, Sela, știi, oprire. Da, corect. Așa, Exact. așa am zis și eu în dreptul meu. Mă, stai, Adriane, stop, că ceva nu e în regulă, știi? Adică tu mergi, lucrezi pentru creator, pentru el, dar tu relația cu el, tu nu petreci cu el, adică nu stai așa mult în cuvânt, nu stai mult în rugăciune, în meditație, în toate lucrurile astea, știi? Și aici e bine că ai punctat lucrul ăsta, pentru că e un aspect foarte important. Lucrul ăsta. Adică poți să pui lucrarea, poți să pui familia și apoi poți să pui relația cu Domnul pe locul 3, ceea ce nu e ok. Adică trebuie să fie o ordine foarte clară în priorități și un echilibru în toate prioritățile astea. Adică nici să fii foarte orcoholic în lucrarea Domnului și tu cu Domnul ești praf, știi? Da, Deci nu se poate. Din punct de vedere statistic, ești peste tot și faci lucrarea lui Dumnezeu, dar tu cu el nu prea mai stai de vorbă, știi? Cam asta e ideea. Da, și spun pentru că am experimentat chestia asta, nu vorbesc din teorie, vorbesc din practică, am trăit-o pe pielea mea chestia asta și sper să nu se mai întâmple și sper ca cât mai mulți dintre noi să nu experimenteze lucrul ăsta, pentru că nu-i deloc productiv nici pentru viața spirituală, nici pentru viața noastră în general. Adi, vreau să întreb o chestie super directă și foarte, nu știu, onestă, spun așa, dar nu mai e cazul, că știu că întotdeauna tu ții la onestitate. Dacă mâine ai putea vedea din nou, s-ar schimba ceva în viața ta spirituală? Nu știu, uite, vezi că e o întrebare care... Nu știu, la nivel de percepție nu știu dacă s-ar schimba, adică pe Dumnezeu îl percep tot la fel, indiferent că rămân așa sau Domnul va face o schimbare în privința asta și voi ajunge să văd sau să am un rest de vedere. Deci nu știu dacă s-ar schimba percepția, știi? Dar, într-adevăr, ar fi ceva, ar fi o chestie care... Ți-ar, revitaliza oarecum sau ți-ar fi răspunsul la nenumăratele rugăciuni? Nu știu. Cum să spun, nu mi-am legat și nu-mi leg viața mea spirituală și nici măcar, nu știu, încerc să mă leg mai mult de veșnicie și de lucrul ăsta, pentru că, în fond și la urmă urmei, viața e trecătoare și suferința e trecătoare, știi? Dar îți dai seama că mi-ar da un boost în foarte multe chestii, adică faptul că mi-aș reveni un pic, dă oarecare un strop de frumusețe vieții, știi? Adică, clar, Dar, repet, la nivel de percepție, nu cred că aș percepe într-un mod diferit pe Dumnezeu, pentru că dacă nu condiționez chestia asta de vindecare, pentru mine Dumnezeu rămâne același, adică indiferent că mă vindecă sau nu mă vindecă. Da, e foarte important asta și arată credința ta. Am vrut să-ți spun, am filmat de fapt și nu ți-am trimis. Uite, acum am adus aminte că așa e, când ai 100 de ani ca mine, e mai greu. Am fost în Ucraina de curând, acum câteva săptămâni, și în zona asta, Cernăuți, deci aproape de, să zic așa, departe, foarte departe de Bucovina de Nord. Da, de Bucovina de Nord. Și am fost într-o biserică, la un sat pe acolo, nu mai știu numele exact, dar înainte de a începe serviciul, ai cântat tu acolo pe fundal, Iisus e destinația, și am și filmat puțin și am zis că îți trimit, dar fiind prins cu o groază de lucruri după aceea, acum îmi dau seama că îl am încă în telefon video. Piesa aia a fost hit piesa acolo. Ta, deci eu când am fost acolo în Ucraina, cu mulți ani în urmă, deci m-au pus, cred că și de 3 ori să o cânt într-un serviciu, într-o biserică acolo, nu exagerez. Da, e foarte interesant. Apropo de muzică, vreau să povestim puțin despre una dintre piesele tale, cred că ultima lansată, Mă încred în tine, nu? Da, cea de anul trecut. Povestea ei și puțin, și chiar la final vreau să și punem piesa asta, videoclipul ei, în finalul podcastului nostru. Însă, înainte de a merge la muzică, aș vrea să te întreb chestia asta, Adi, pentru că emisiunea este Restaurat. Te simți sau crezi că ești un om restaurat? Adică puteai lesne ajunge să fii astăzi fără Dumnezeu în viața ta, când te uiți în urmă prin tot ce ai trecut? Păi am fost fără Dumnezeu și a fost un moment în care m-am întâlnit cu Dumnezeu și a schimbat toată traiectoria vieții mele.
direcția și orizonturile și toate mi s-au lărgit, am văzut lucrurile altfel. Deci, când experimentezi dragostea lui Dumnezeu și când experimentezi iertarea lui și perspectiva veșniciei pe care El ți-o dă, n-ai cum să mai fii același om care a fost înainte. Adică clar că ești deja restaurat, ești și revigorat și poți să iei o groază de lucruri. Știi? Și dacă nu începeai sau dacă nu-ți pierdeai vederea, crezi că l-ai fi întâlnit pe Dumnezeu? L-am întâlnit înainte să-mi pierd vederea. L-ai întâlnit înainte. Asta a fost avantajul meu, că dacă nu l-aveam în momentul în care mi-am pierdut vederea, îmi clacam. Știi? Da. Deci ăla a fost cel mai mare avantaj pe care l-am avut în momentul ăla. Deși erai atunci tânăr în credință. Și tânăr fizic. Da. Chiar dacă nu eram la un nivel de maturitate spirituală corespunzătoare momentului ăla, totuși aveam cunoștință de Dumnezeu și știam care e planul lui Dumnezeu pentru mine ca om, pentru noi ca oameni, știi? Și lucrul ăsta m-a ajutat să privesc un pic altfel și să mă raportez altfel la Dumnezeu, chiar dacă m-am certat cu El, chiar dacă l-am întrebat și a fost o serie mare de ce-uri, de ce asta și de ce nu așa și de ce știi, dar faptul că îl cunosc pe Dumnezeu, deja orice situație o tratezi diferit. Așa este. Ai avut totuși una dintre ultimele tale încercări de a-ți recăpăta vederea sau de a testa, să zic așa, tehnologia în Statele Unite puțin. Și spun asta pentru că acolo s-a născut, sau cel puțin acolo a început procesul de creație al piesei Mă încred în tine, corect? Da, exact. Uite, vezi că deja... Spune-ne puțin despre experiența în Statele Unite și cum a început de fapt piesa, că aici e contextul piesei, dar mă interesează mai mult despre piesă, pentru că este una cât se poate de puternică și nu e o piesă, Adi, este o declarație a credinței. Adică... Da, așa e. Deci piesa a început înainte de momentul ăla în care m-am operat și am încercat să epuizez și puținele șanse pe care le-am mai avut. Cât era asta? 2017 a început. Okay. Dar eu piesa asta am compus-o la sfârșitul 2016. Prima dată a fost o idee muzicală. Când am ajuns în America, deja au început să vină versurile. Eu am plecat într-un turneu acolo și am rămas să mă operez. Nu m-aș fi gândit că o să mă operez. Mă gândeam că în cel mai fericit caz poate apuc să fac niște investigații, vin înapoi și apoi dacă e rost de ceva, ia că mă duc în America. Aveam viză pe 10 ani, că nu era o problemă pentru mine chestia asta. Și dar am rămas din turneu acolo. Îți dai seama că tot ce aveam eu la mine, am avut haine pentru 3 săptămâni. Aveam vreo 4 tricouri, 2 perechi de pantaloni, aveam o pereche de papuși de schimb, deci aveam... Nu m-am dus să stau o jumătate de an acolo, știi? Și dai seama că eu trebuie să trăiesc cu ce am avut și n-aveam... când m-am văzut în fața faptului că trebuie să rămân acolo, zic, mamă, dar eu n-am, Partea bună a fost că am avut niște CD-uri și am avut niște bani cu care să pot trăi o perioadă acolo, știi? Și să-mi fac și Adina cu tine. Da, și să-mi fac primele investigații. Adina și-a luat un concediu neplătit pe 3 săptămâni, după aia o expirat ăla, noi eram în America, ea a trebuit să lucrez de remote de acolo, pentru intra pe calculator de acolo și lucra. Deci a fost greu. Dar versurile au început să vină la cântare și am început să o compun. De la un na-na-na, chestii genul ăsta, niște idei, un cap de refren, nu aveam nici strofă ca lumea. Dar în tot momentul ăla critic în care deja știam că trebuie să mă operez, deja era... nu știam cu lista de așteptare, cum o să fie, mă gândeam, și știi cât va dura, eu depășesc perioada de ședere, pentru că deja mai viză pe 10 ani. La Immigration îți spune ședere pe cum vor ei, pe o lună, pe 6 luni, pe 3 luni, depinde cum îi taie capul și depinde ce ofițer prinzi la aeroport când ajungi, știi? Okay. Și erau o groază de chestii care deja se măcineau în mintea mea, banii deja începeau să se termine. Eu primele investigații, înainte să facem campania aia atunci, care a fost bine cunoscută, eu trebuie să-mi suport eu și fiecare control era cel puțin 100 sau 200 de dolari, de seama. Și deja începeam să-mi pun probleme. Eu nu aveam așteptări foarte mari. Eu știam că ar fi un miracol mare să se întâmple chiar și din punct de vedere medical ceva
Pentru că știam că problema este gravă la mine, dar zic, hai să vedem, nu capitulez până nu epuizez toate șansele posibile, știi? Și atunci, pe frământarea aia, a început să se nască piesa asta, Mă încred în tine. Și tot se adunau ideile, nu era o piesă foarte definită, nici ca text. Piesa s-a definit în momentul în care deja mă operasem, aveam deja tot, strofe, bridge, tot, dar nu geneza piesei are așa de multă importanță cât faptul că, deci pentru mine, faptul că ea a slujit. Deci piesa asta, în momentul în care am compus-o, chiar dacă a fost compusă pe perioada asta, pe fondul ăsta în care parcă simțeam că la un moment dat cerul tace, nu mai știam nimic, eram confuz, eram atât de apăsat și strântorat din toate punctele de vedere, pentru că era o presiune psihică pe mine, știind ce-i de făcut și știam că rezultatul nu e unul, s-ar putea să nu fie unul care să așteaptă toată lumea, plus că așa a și fost, am început să văd după operație un pic, să zăresc, după aia am văzut că nervul optic nu e ok, adică am văzut că de fapt problema e nu numai oftalmologică, e și neurologică, am început, deci multe lucruri care le bănuiam eu se adevereau, știi? Și faptul că am compus cântecul ăsta, după operație, știu că l-am cântat la un prieten de-a meu acasă, el avea niște scule acolo, zic, bă, Remus, hai să facem, că zic, uite, tu ai măcar să o am registrată pe când plec în România, să nu uit, să nu, știi? Și omul a pus acolo, a dat drumul la Logic, la program, pus un microfon, m-am pus o clapă în față și m-am registrat, știi? S-o am totuși, știi? Da. Dar la un moment dat mi-am dat seama că pentru piesa asta nu știam dacă o să iasă mai departe de computerul meu, cu toate că asta intenționam, că îmi plăcea cum sună muzical, dar am spus piesa asta prima dată am compus-o, Domnul mi-a dat-o pentru mine, să mă încurajeze, să slujească ca încurajare și să mă întărească Domnul prin ea și prin textul ei, pentru că lucrurile astea au venit parcă de la Domnul, știi? Ca eu să am boostul ăla de care simțeam că am nevoie atunci, știi? De-aia spun că câteodată vezi piesele, le compunem, dar le compunem poate și poate Domnul le dă prima dată pentru noi, să ne slujească nouă, știi? Da. Și după aia altora. Așa funcționează multe cazuri și ele în secunda aia din start îți dai seama că sunt mai puternice sau mai profunde și cu siguranță vor sluji mai multe persoane. Adi, a fost o discuție foarte bună și îți mulțumesc pentru că ai fost alături de noi. În final o să punem piesa asta cu acordul tău, desigur. Sigur. Dar aș vrea să te întreb, să rămânem la ideea asta de muzică. Din perspectiva ta, care ar trebui să fie cea mai mare calitate pentru un compozitor de muzică creștină sau pentru un compozitor creștin? Da, ce faină întrebare. E cea mai faină. Nu contează de pe ce departament, că e muzical, spiritual, de orice natură, uman. Care crezi? Sau dacă e unul? Să te lași inspirat. De cine? De către cel care a creat prima dată muzica. Adică să nu încerci să forțezi tu. Da, să nu forțezi. Că Domnul a creat așa o armonie frumoasă în toată natura și în toată armonia pe care Dumnezeu a creat-o se răsfrânge inclusiv în muzică. Și, cum să spun, e foarte fain să gândești, să ai mintea setată pe chestia asta și să aranjezi lucrurile, dar prima dată să lași factorul inspirator să te copleșească așa și să te lași cum să zic, prins în chestia asta și să lași pe Domnul să lucreze, știi? Și după aia, fă-ți tu partea ta după aia, ca și compozitor. Adică ia ideea, o șlefuiești, curățești la text, curățești la armonie, dar prima dată îmi place să văd cum Domnul mă inspiră. Și de multe ori sunt piesele care nu le compun eu textul, numai muzica, și de multe ori parcă văd cum Dumnezeu din textul ăla face ca să izborească o piesă bună, pentru că eu compun și pentru alți artiști.
Super, Adi, mulțumesc tare mult pentru prezență și pentru continuarea poveștii tale, să zic așa, oricum ar fi, cred că nenumerate episoade dacă ar fi să povestim toate lucrurile întâmplate, dar îți mulțumesc pentru că ești un exemplu și continui să fii un exemplu al credinței, un om care nu renunță, care are credință puternică în Dumnezeu și care înțelege cine este Dumnezeu și cine suntem noi la urma urmei. Mulțumesc, Adi, tare mult! Cu mare drag! Prieteni, mulțumim că ne-ați urmărit și cred că a fost un episod din nou foarte interesant iată, așa cum am promis, a doua parte a episodului cu Adi din emisiunea Restaurat și ceea ce a spus Adi la final mă duce cu gândul la cartea Dumnezeu te iubește pe care noi o promovăm și la autorul ei, care tot așa într-un fel, apropo de ce spunea Adi și de calitatea numărul 1 a celui care încearcă să compună, iată, autorul povestea la un moment dat despre faptul că a încercat să scrie multe lucruri în această carte și nici cum nu reușea la un moment dat. Până a pierdut tot ce a scris și Dumnezeu i-a dat a doua șansă, de data aceasta spunându-i el ce să scrie și lucrurile au avansat atât de repede, pentru că asta se întâmplă, așa cum menționa și Adi, când îl lași pe Creator, pe Cel care a creat toate lucrurile acestea, să te inspire cu adevărat. Lăsăm piesa aceasta la final, sper să fie o încurajare pentru voi. Nu uitați că în descrierea acestui nou episod aveți un link cu toate resursele noastre și așa cum spune piesa, cred că merită să trăim aceste cuvinte care au fost inspirate de Dumnezeu. Mă încred în tine, oricine m-ar descuraja. Seară liniștită tuturor! M-ai ridicat din groapa în care zăceam și din păcat cu rana-i de moarte ce mă durea cumplit de gândul ce mă chinuia. M-ai eliberat luându-mi povara ce m-a păsat. Astăzi sufletul meu cântă plin de bucurie, de iubirea ce mi-ai arătat prin jertfa ta. Mă încred în tine, oricine m-ar descuraja. Rămâi speranța mea, merg fără teamă, crezând în promisiunea ta, că nu mă vei lăsa. Am înțeles că astăzi eu trebuie să aleg să te urmez și cu viața mea, Doamne, să te onorez. Cu gândul și inima mea să fiu mereu sfânt și curat, stând în voia ta. Chiar de nu